Știu că am zis că nu mai postez, dar mi-a venit acest colet de la ușă și fratele, că este al fratelui meu, mai mic. Și a spus să-i fac un unboxing și să-l postez pe YouTube. Așa că o să revin după ce o să-l montez și cam asta este cutia. Am primit acum de la un curier și mi-a spus că tragem puțin cu ochiul. Nu o tragem. Și mi-a spus că este fragil. A avut o folie înăuntru, adică peste ambalajul ăsta, și apoi mi-a venit cutia. Eu stau acum pe jos cât să pot filma și o să revin după ce voi... Nu știu dacă e Lego sau ceva de construit, că n-am voie să trag nici eu cu ochiul. O să revin după ce voi scoate ce în această cutie mirobolantă, care este de la fratele meu, și imediat o să opresc filmarea cât să pot monta astea. Bine? Ne vedem când scoatem toate chestiile astea dinăuntru, că voi face chestiile cât să nu fie atât de plictisitoare, că am văzut că deja 2 oameni s-au abonat, s-au dezabonat, scuzați-mă, și unul mi-a dat dislike. Nu știu de ce, că eu v-am vorbit politicos, dar treaba voastră, nu vă influențez votul. Și să trecem la treabă, că am lungit vorbăria asta cât casa de mare. Hai, ne vedem după ce scot toate chestiile din cutie. Pa! Am revenit, o să vă arăt, și nu le-am montat, dar le-am scos din cutie. Astea erau cele două cutii, din ce am auzit, le-am luat de pe OLX. Nu vă arăt ce scrie așa. Nu știu ce face acest YouTube. Și asta era cutia în care v-am arătat. Nu pot să vă arăt ce e înăuntru, pentru că nu mai e nimic și nici nu se focalizează și nici nu se vede bine, se vede și întunecul. Și piesele le-au luat total random de pe OLX, fratele meu, deci sunt și resturi, nici nu se potrivesc, sunt și din alte seturi. Jucăria a venit din pasă, deci tot ce vedeți aia, de fapt, Doamne ferește, și eu vorbesc limba română mai bine decât toți. Deci o să vă arăt, eu acum a intrat în cutia asta, vreau să zic că cutia a intrat în aia, deci greșeli peste greșeli. Și acum să vă arăt câte piese sunt. Nu sunt foarte multe, dar la prima vedere poate vă uimiți, nu știu. Uitați aici. Asta e, efectiv, le-a luat cu vreo 100 de lei, sunt chestii de Lego, nici nu știu ce sunt astea. Sunt astea de se fixează vagoane, uitați. Nu mi-a spus cât a dat pe ele, dar sunt multe. Uite, până și de astea de la Cipicao. Presupun că acum trebuie să le montez, nu-i așa? Ok. Să vedem cum vom putea să le facem, pentru că sunt destul de multe și cred că o să nu jumătate de oră. O să revenim după ce voi monta toate figurinele sau piese, cum vreți dumneavoastră să le spuneți. Știu că am zis că nu mai postezați, dar n-am ce să fac, așa că am mai postat unul. Scuzați-mă! Și voi reveni după ce o să le montez. Am revenit după ce am făcut-o și cam așa arată. Cred că vrea să însemne un oraș care are o cale ferată prin oraș și mașinile vor să aștepte. Dar dacă vă uitați, are și benzinărie. Chestiile astea n-am știut unde să le pun și le-am pus și eu așa cât să arate bine pe episod. Arată bine? Fie-mi secțiune de comentarii. Asta dacă nu mi-o dezactivează YouTube-ul. Yay! Ce-mi place! Așa, ce vreau să vă spun? Zdrobiți butonașul ăla de like, să strângem 10 like-uri, nu mai mult. Bine, nici nu suntem mulți oameni care mă urmăresc, dar 10 like-uri eu zic că e bine. Dați măcar 2 oameni care se uită share
Și bineînțeles dați subscribe. Nu e logic că trebuie să dați și subscribe? Mi se pare logic. Dacă aveți și voi canale de YouTube, vă rog să mi le trimiteți pe cum să vă zic eu, în comentarii și o să vă dau și o subscribe. Dacă n-aveți, puteți să vă faceți dacă vreți. Dacă nu vreți, e treaba voastră, nu influențez eu votul, v-am spus. Așa, episodul ar trebui să se termine pentru că nu mai am ce să arăt, cutia este goală, goală. Cealaltă, dacă vă întrebați unde este aici, care și este goală. Poșarul nu se aude nimic, se aude doar carton. Așa că nu mai am ce să vă arăt, dar am terminat unboxing-ul. Deci, efectiv, mi-a venit acum un minut sau două. Bine, voi când vedeți episodul ăsta, mi-a venit acum vreo 3 zile. Dar așa, să vă spun, da, acum un minut a venit. Dar, da, mi se pare foarte frumos joculețul pe care și l-a ales. Am înțeles că da vreo 1 milion și un pic pe el. Eu zic că merită. Pentru copii mici, eu zic că e bun. Voi? Sau cred că am o idee. Dacă vă place, bine, nu cu le-am aranjat eu, că le-am aranjat de vai mama mea. Sunt varză, toate așezate, le-am pus în grabă și chiar în graba asta mi-a luat jumătate de oră. Așa că spuneți-mi voi în secțiunea de comentarii dacă vă place. Dacă vă place joculețul, nu cum le-am pus eu, că uitați ce urât le-am pus. Ăsta trebuia să fie vagonul la autobuz sau... Doamne, vagon la autobuz, cred că era tramvai sau nici nu știu ce era. Uite, trenul l-am primit cadou, ăsta, de acolo. Și am dărâmat citirul, bineînțeles. Bravo, David, e super. Așa că, până data viitoare, sănătate la toți și pa, pa!